Bucurie mare pentru sătenii din comuna Șercaia. Ieri a avut loc inaugurarea unei săli în care se vor putea desfășura diferite manifestări. Astfel, locația pentru desfășurarea anunților și botezurilor nu va mai fi o problemă, pentru că de acum oamenii au totul asigurat chiar în satul lor. Pe lângă faptul că ieri a fost sărbătoare, locuitorii comunei Șercaia au avut încă un motiv de sărbătoare. Este vorba despre inaugurarea unei noi săli pentru nunți, botezuri, parastase, realizată la subsolul primăriei. Încăperea era necesară, întrucât nu exista un spațiu în care să se desfășoare astfel de activități. Sala a fost utilată cu toate cele necesare, iar ieri a avut loc și o slujbă de sfințire a locului de către preotul satului. Practic este o locație care va însuma pe 180 de locuri. Este vorba de faptul că noi, la nivel de comuna Șercaia, cât este comuna Șercaia, de mare și de fabuloasă, nu avem o locație anume în care să ne desfășurăm anumite evenimente mai pe măsura pungii noastre, pentru că fiecare avem și evenimente plăcute și neplăcute, vorbesc de botezuri, de parastase, în care când ne paște pericolul, când suntem puși în asemenea situații, să putem să ne descurcăm mai ușor. De aceea am făcut această locație la subsolul primăriei. Zeci de oameni au ținut să fie prezenți la acest eveniment important. Foarte necesară, că nu aveam la noi în Șercaia așa ceva. E foarte bine. Este foarte bine pentru că s-a făcut prin ajutorul primăriei cu primarul care este la ora actuală, am fost și noi muncitori aici, când se va face de acum mormântări sau chiar și nunți. Totuși, autoritățile locale vor ca în perioada următoare să realizeze o altă sală mult mai încăpătoare.